tuturor, sunt Emi și bine vă regăsit la primul episod de Minecraft. Astăzi vă voi arăta cum se face parkour. Am ales tema deșert. Pentru mine este un pic mai grea. Dar nici la de unitate pentru că acolo să ajung cu fulgete. Aici, ca să te duci frumos, pe scurt și urât. A scăpat de privejdia ceva. El a căzut aici. Se pare că am ajuns pe la jumătate. What the fuck? Se pare că am ajuns pe la jumătate. Jumătate parcurului. Uite aici. Piedic. Adică mă piedic, da? What the fuck? Am trecut. Țineți-mă. Se pare că am trecut. Asta a fost parcurul meu. La revedere!